Hello, hello! Bine ați venit sau revenit pe canalul meu de YouTube. În acest video v-am pregătit etalarea de tarot zilnică pentru luni, 8 martie. Și acum hai să vedem care sunt energiile care o să iasă pentru această zi pe partea de dragoste, sănătate, bani, carieră, situație financiară. Wow, iarăși avem o zi importantă cu trei arcane majore. Ultima zi de acest gen a fost pe 3 martie, la fel o zi foarte încărcată cu energii foarte puternice. Hai să vedem de data aceasta ce vor să ne transmită cărțile de tarot. În primul rând, pe partea de dragoste, de relații și de sentimente, avem aici spânzuratul, arcana majoră care în tarot reprezintă planeta Neptun, planeta care dizolvă limitele și care ne aduce mesaje din subconștient. Și când această carte apare pe energia de dragoste în etalarea zilnică de tarot, vine cu un mesaj de întârzieri. S-ar putea ca lucrurile să nu se întâmple atât de repede cum v-ați dori voi, cu viteza pe care v-ați dori voi. Dar asta nu înseamnă că lucrurile nu o să se întâmple până la urmă. Lucrurile bune o să vină către voi. Sunt pe drum, dar trebuie să mai aveți puțintică răbdare. Și pentru că acest mesaj vine de la spânzurat, eu sunt convinsă că voi știți lucrul ăsta intuitiv. Voi intuiți acest lucru. Dar uneori, pentru că suntem doar oameni la urma urmei, mai tindem să ne și impacientăm. Și aici mesajul este să aveți răbdare. Pentru cei singuri, aveți răbdare. Partenerul sau partenera voastră ideală există, e acolo și vine către voi. Dar în acest timp, cât încă sunteți singuri, asta nu înseamnă că trebuie să stați degeaba și să nu faceți nimic. Pentru că voi aveți aici o imagine foarte clară asupra unor caracteristici pe care partenerul sau partenera voastră ideală trebuie să le îndeplinească. Dar la fel, și această persoană are niște cerințe de la voi. Și în acest timp, cât încă sunteți despărțiți, când încă poate nici nu v-ați cunoscut, e important ca ambii să lucrați ca să deveniți acea persoană care să merite ceea ce își dorește. Așa o să atrageți mai ușor partenerul sau partenera ideală în viața voastră. Pentru cei care sunteți deja în relație, aici s-ar putea ca lucrurile iarăși să evolueze mai încet decât v-ați dorit. Poate voi vreți să vă căsătoriți, dar partenerul, partenera voastră nu este pregătită încă. Poate vreți să aveți un copil și nu reușiți încă. Poate aveți alte țeluri de cuplu pe care încă n-ați reușit să le îndepliniți. Iarăși, aveți răbdare. Aici sunt anumite lucruri care încă vă sunt ascunse, care așteaptă să iasă la iveală și odată ce o să înțelegeți aceste lucruri, atât rațional cât și spiritual, emoțional, o să vedeți că toate piesele puzzle-ului o să se așeze, o să cadă în ordine și lucrurile o să se îndrepte pentru voi. Pe partea de sănătate avem o altă carte de intuiție. De data aceasta este Marea Preoteasă, cartea care în tarot reprezintă luna și aici intuiția vine de la acest corp ceresc, de la lună. Peste câteva zile o să avem faza de lună nouă în Pești, care este pe departe cea mai intuitivă lună nouă din toate ciclurile lunare. Deocamdată luna este în scădere aici și sunt ferm convinsă că, iarăși la un nivel foarte puternic, interior, voi știți ce trebuie să faceți. Dacă aveți o problemă, o durere, știți că acolo există o problemă de sănătate în corpul vostru, simțiți lucrul ăsta și este important, pe baza acestor sentimente, să și acționați. Să nu mai stați pe gânduri, mergeți la medic, mergeți la un terapeut, faceți-vă analizele necesare, nu mai așteptați, pentru că aceste lucruri ignorate o să se înrăutățească, nu o să se îmbunătățească. Aici nu vă spun lucruri noi, surprinzătoare, vă spun lucruri pe care voi deja le știți la nivel subconștient. Știți că pentru o mai bună stare de sănătate trebuie să aveți un stil de viață mai pur, mai echilibrat, mai aproape de starea naturală a lucrurilor. Știți că trebuie să petreceți mai mult timp în natură. Știți că trebuie să mâncați alimentele cât mai apropiate de starea lor naturală, nu atât de rafinate și procesate cum le găsim în ziua de azi în comerț. Știți că ar trebui să petreceți mai puțin timp legați de dispozitive, de telefoane, tablete, laptopuri și televizoare.
Știți toate lucrurile acestea. Eu doar vi le reamintesc, vi le readuc aici în prim plan cu această carte. Pe partea de bani, carieră, situație financiară avem îndrăgostiții. Cartea care în tarot reprezintă zodia gemenilor. Și cartea care în tarot ne vorbește despre alegeri. Aici trebuie să fiți foarte atenți astăzi la ce alegeri vi se pun în față, ce opțiuni aveți. Analizați-le foarte atent, faceți o listă pro și contra de lucruri pozitive și negative pentru fiecare opțiune și pe urmă luați decizia corectă pentru voi. Eu nu pot să vă spun aici care va fi decizia corectă pentru voi, fiindcă asta depinde de situația particulară a fiecăruia, de karma fiecăruia, de dorințele, aspirațiile și țelurile fiecăruia dintre voi. Eu pot să vă spun doar că aceste alegeri vor fi foarte importante pentru voi. Niște momente de cotitură în care puteți să vă schimbați radical cariera, situația financiară, jobul, colegii de la lucru, echipa în care lucrați, câți bani câștigați, cum sunteți văzuți, care e reputația voastră publică, toate aceste lucruri pot să fie influențate prin alegerile pe care le faceți astăzi. Dar mare atenție, atunci când tot amânați o alegere și nu luați o decizie finală, asta e în sine o alegere pe care o faceți. Alegeți să nu vă asumați responsabilitatea pentru viața voastră, pentru evoluția voastră. Și atunci când faceți această alegere, renunțați la forța și puterea voastră și lăsați lucrurile la voia întâmplării sau, mai trist, la voia altora. Astăzi nu este o zi în care să lăsați lucrurile la voia întâmplării. Astăzi e o zi în care trebuie să vă recunoașteți puterea, forța și să acționați în acest sens. Și înainte să finalizăm această etalare, vreau să vă scot și un card de înțelepciune. Un mesaj frumos pentru această zi. Ultima zi în care analizăm mesajele babelor de martie pentru viața noastră. Dacă nu știți despre ce vorbesc, în tradiția românească se spune că în primele 9 zile din luna martie, baba Dochia își dă jos cele 9 cojoace și în acest fel face loc venirii primăverii. Și pentru fiecare zi din luna martie putem să ne alegem un număr de la 1 la 9 care va reprezenta baba noastră și soarta noastră pentru următorul an. Și ca să vă dau niște informații suplimentare, am făcut niște etalări speciale pe această temă, câte una pentru fiecare zi în parte, le găsiți aici la colțul din dreapta sus, unde sunt toate etalările. Bun, și acum hai să vedem mesajul pentru această zi. Lumea aceasta este raiul nostru pe pământ. În noul mileniu al erei vărsătorului, învățăm să pătrundem înăuntrul nostru ca să ne găsim Mântuitorul. Noi suntem puterea pe care o căutăm. Fiecare dintre noi este unit în totalitate cu Universul și viața. Un mesaj foarte frumos. Țineți minte aceste cuvinte până în martie anul următor. Reveniți la acest gând ori de câte ori vă simțiți fără putere, pentru că puterea este în mâinile voastre. Vă mulțumesc că ați stat cu mine până la final. Ne vedem și mâine. Pa, pa!